Una dintre agresiuni s-a produs în comuna Stulpicani din județul Suceava, unde un bărbat și-a amenințat fosta soție cu un cuțit. Victima are 36 de ani și în urmă cu 2 luni a părăsit domiciliul conjugal împreună cu cei 8 copii ai săi din cauza agresivității soțului. Tot în weekendul care a trecut, un bărbat de 24 de ani a fost săltat de polițiști pentru că și-a terorizat fosta iubită în vârstă de 19 ani. Anchetatorii au arătat că tânărul a încălcat ordinul de protecție emis pe numele fetei de 4 ori. Un alt bărbat din comuna Ipotești și-a agresat soția, cu care este în proces de divorț, și una dintre fiice. Cei 3 agresori au fost reținuți de polițiști și apoi arestați preventiv de către judecători. Reamintim că polițiștii care intervin la cazuri de violență domestică pot emite, după analizarea situației pe baza unui formular de evaluare a riscului, un ordin de protecție provizoriu valabil 5 zile, astfel încât victima nu va mai fi nevoită să aștepte unul înconvințat de către judecător. Ordinul de protecție provizoriu se emite de către polițiștii care, în exercitarea atribuțiilor de serviciu, constată că există un risc iminent ca viața, integritatea fizică, ori libertatea unei persoane să fie pusă în pericol printr-un act de violență domestică în scopul diminuării acestui risc. Intervențiile polițiștilor la cazurile de violență domestică se pot realiza din oficiu sau ca urmare a sesizărilor primite prin Sistemul Național Unic de Urgență 112, formulate în scris sau oral, direct ori telefonic, la sediul unităților de poliție de către persoanele implicate în actele de violență domestică, de către persoanele care au asistat la producerea actelor de violență domestică sau de către alte persoane. Totodată, Agenția Națională pentru Egalitatea de Șanse între femei și bărbați a pus la dispoziția victimelor violenței domestice o linie telefonică gratuită cu un număr unic de contact 0800 500 333.